Ea neagră e roșcată. Mă mușcă, are chef de joacă. Și lăbuții calde. Nu înțeleg de ce e așa de slăbuță. Pipeta aia i-am pus și că i-a prit, nu s-a mai scarpină deloc. Mă mușcă. Te lasă să pui gura pe ea. Mă, capul e negru, este super roșcată. Și ăla sunorici. Coco? Coco? Afară plouă. Bine că am făcut ieri curat și am spălat toate alea. Azi mâine plouă. Știi că nu bag ghearele? Singura pisică și Coco. Coco deloc. Ea nu, ea în schimb mușcă. Te mușcă.